N-au voie să târne și n-au voie să cadă. Orice obiect care poate să cadă de pe camion îmi ia 90 de lire. Pe orice obiect care poate să se desprindă și să cadă în timpul mersului. Da, bătecăl cu roțile mici. Asta e și mai impresionant. Când te uiți la el, știi? Pare că nu se mai termină. Uite cât îți eu cu cabina mea de mică, de jos. Și uite, avem în față o basculă din aia care e la 4 metri. Uite cum arată. Ia uitați aici o jucărie frumoasă. Eu tocmai am descărcat Renault-urile astea, nici nu mai vi le arăt. Nici nu mai vă arăt ce am descărcat, uitați ce am găsit aici. MG. I'm here. Ia uite și vorbește. Ce faci, băi? Sorry, but I still didn't get that. Please try again. Bună dimineața! Hai să vedem, începem o nouă săptămână. Eu și cu Elsa, campionul meu, drăguț. Și vreau să facem ceva deosebit săptămâna asta. Să vedem câte modele de mașini conducem noi săptămâna asta, câte modele avem pe mână și ne desfășurăm cu ele. Uite un model care eu nu știu dacă l-am mai văzut. Hyundai Bayon. Se aude un avion, dar nu se vede. Să le fac așa o mică prezentare, mai în viteză, mai cu calm, depinde cum am timp. Vă prezint așa un pic și în interior. Automată. Aștept să vină să mi le aduc aici. Interesantă mașinuță. Nu știu nimica despre ea. Întâi vreau să le văd, am 4 mașini de luat, am văzut că am ceva van. Sau 2 vanuri, aștept să mi le ducă toate, după aia mă apuc de încărcat. Asta e cumva un fel de regulă. Ca să am idee unde le pun și cum. Avem aici oglinda, nu e ruptă. Sau e ruptă? Se poate. Sunt mașini vechi. Aici e ceva firmă care le adună. Nu știu care e faza cu ele, eu le duc la altă firmă, nu sunt pregătite. Hai. Avem un Vauxhall Vivaro de marfă. Una interesantă aici. Un Mercedes. Mi-au specificat că au pornit-o cu starterul, deci o las pornită. Știu că la destinație aici mă așteaptă cu starter și pot să o încarc fără probleme, numai să fiu atent unde să o pun, să am poziție să-i deschid capota, da? Mașinile trebuie pregătite, nu sunt. Vă arăt așa ce mașini încărcăm noi. Așteptăm a 4-a să vedem ce mașină e. Astea două ar merge aici sus. Aia mică acolo în vârf. Hai rapid, încă o încărcare. Avem un MG MG5. Da, e simplu. Asta o punem prima, cea din fața a doua, vanul al treilea, asta ultima cu probleme de pornire. Pac, le-am încărcat, ușor o să le descărcăm. Ia uitați cum arată. Deci avem de-a face azi cu 4 mașini diferite toate. Numai un pic să-i fac o filmare până nu o urc. Are oglinda spartă. Să nu cadă vina pe mine.
Are lovitură și aici în față. Da, sunt mașini vechi, da. Nu strică să-mi iau o măsură de precauție, să nu fie pusă pe mine dauna. Îl mai las pornit Mercedes un pic. Celelalte le-am încărcat deja. Am avut un pic de așteptat aici. Am ajuns la 7:30 și plecăm acum, cred că e 9, până a pregăti mașinile. Nu știu ce să zic, durează până să pornesc. Asta este, avem de mers vreo 300 de kilometri, undeva sub Bristol mergem. O încărcare foarte ușoară. Hai, la drum! Haideți să vă arăt. Salutare, azi e marți. Avem aici Toyota, Kia, Opel, Ford, Toyota și Opel. Ne-am grăbit. Nu suntem parcați foarte bine. Dacă venea una mare, n-ar fi intrat pe aici. 10 mașini am avut. Le-am dat repede jos. Cam noroi a fost aici, nu-mi place. E marți. Cred că e ora 3 deja. Ieri nu m-a lăsat să încarc din cauza că am ajuns prea târziu în port. La 4 ei închideau. Așa că am încărcat de dimineață și am condus de aproape de Dartford la Londra vreo 4 ore și cam asta e ziua. M-am grăbit, n-am apucat să vă mai arăt mașini, îmi pare rău. O să vă arăt mâine. Să vedem acum, nu știu încă următorul job, acum intru în camion să văd. Cam asta e munca pe transportor. Multe zile cu o încărcare și o descărcare. Asta nu e așa greu. O oră și ceva încărcatul, jumătate de oră, 40 de minute descărcatul. În rest conduci. Asta e lejer. Asta poți să zici o muncă lejeră. Uite o King acolo, hai să o aranjez. Hai să vă iau cu mine. Așa. Așa. Hai să aranjez și astea de aici. N-au voie să atârne. N-au voie să miște. Dacă mișcă, mă poate opri la control bossa. Hai să închid și asta să fiu sigur. N-au voie să atârne și n-au voie să cadă. Orice obiect care poate să cadă de pe camion îmi ia 90 de lire pe orice obiect care poate să se desprindă și să cadă în timpul mersului. Aici avem plasă ca să le țină. Uite, aici mai aveam obiceiul să avem chingă de rezervă aici, știi? Ăla câte o chingă pusă aici. Nu avem voie. Nu are voie nimic să se desprindă. Trebuie să schimb niște chingi. Am noi la mine, la următoarea încărcare o să le schimb. Cam asta e viața. Facem o mică verificare și în timpul descărcării ne mai uităm la rost, la tot. Hai. Cred că asta e pe marți. Hai să vedem. E miercuri dimineață. Încărcăm Tesla. Le verificăm împreună cu voi. Da, vă uitați atent. Așa se desfășoară o verificare. Nu prea avem timp să o facem mai amănunțit. Deși mai descoperim, să știți, și în felul ăsta mai descoperim câte o daună. Merg așa până în capăt, pe partea stângă, după aceea pe dreapta mă opresc la fiecare mașină și trebuie să încarc în aplicație, să scanez
QR codul ăla de acolo și seria și să o încarc în aplicație. Abia atunci se deschid mașinile, ele cred că sunt cuiate acum, ia să văd. Ba, sunt deschise. Că câteodată se stau încuiate și se deschid dimineața când se construiește jobul. Sau s-au deschis când am băgat eu în aplicație numărul de job. Și asta se poate. Acum trebuie să le... cheile să le iau în buzunar. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Am pățit odată, am încărcat după masă și când am ajuns la livrare nu am luat cheile, că era o regulă nouă ce s-a băgat, zic las că le iau data viitoare. Și când am ajuns la descărcare era ora 5, noroc că mi-a zis un coleg, m-a întrebat, ai luat cheile din ele? De ce? La Londra, la centru, ele se încuie singure dacă trecut de ora 5, toate mașinile din curte. Și automat și ale mele care erau pe transportor. Am urcat repede, am dat una jos, că am putut să le manevrez ca să le iau pe toate. Și am intrat, am luat cheile. Când eu am coborât cu cheile jos, n-a trecut 2 minute, numai le vedeai clink, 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 clink. Hai de capul meu. Dacă se blocau acolo până dimineața, la 7-8 stăteam acolo cu ele. Da, tehnologia. Asta e, vă las să mă apuc, că ar fi trebuit normal la seară să încarc. Dar a plouat și n-am avut niciun chef. Am și mâncat și m-am moiat, ca să zic așa. Dacă eu încărcam de seară, acum eram pe drum spre Cambridge, le ducem pe astea. Asta e. De asta îmi place că putem să ne organizăm cum vrem noi, știi? Agitație aici. Ia uitați ce a pus frumos. Suntem pe 42 la Birmingham. Mergem spre Bristol. Am descărcat testele de azi dimineață, e miercuri după masă. Am descărcat testele și am încărcat alte 8 care le ducem la Bristol. Aș vrea să vă arăt, dacă prind în drumul meu în trafic, double decker, să vedeți cum arată un tir de Europa, un camion normal de Europa lângă un double decker, să vedeți diferența. Uite ăsta cât e de înalt, vezi? Când am venit eu în Anglia prima dată, să vă imaginați, când eu am început să conduc, aici am povestit, nu știu dacă ați urmărit vlogul meu de început, și nu știam că sunt mai înalte. Mă uitam, băi, parcă nu erau așa înalte, știi? Asta e treaba. Vreme frumoasă astăzi, 9-10 grade. Deși suntem în 3 februarie. E plăcut. O să merg undeva pe M5 în jos, să mă opresc pe la 5:30-6. Terminăm pe ziua de astăzi. Dimineața descărcăm. Pot să mă duc și la Bristol, am un truck stop acolo unde merg de obicei, unde am și spălat camionul. Am mâncare bună, o berică, dar poate mă opresc și înainte. Vreau să vă arăt așa cum decurge o săptămână. Am avut azi kilometri, 270 am avut de la Southampton la Cambridge și mai 200 și ceva până la Bristol. Da, nu o să merg până la capăt. Cam 400, între 400 și 500 la zi fac. Și de obicei încărcare, descărcare, încărcare, sau știi? Nu e... Aici mi-a fost ușor, că în aceeași curte nu mai am umblat la remorcă. Cum am descărcat, numai l-am pus înapoi, celelalte 8. N-am mai trebuit să strâng remorcă, am câștigat timp. Când e vremea așa frumoasă, e o plăcere să faci un pic de mișcare. Chiar o plăcere. Nu știu unde prind eu, cam acolo mai în față văd niște double decker, astea sunt normale, dar în față de tot văd
Haideți că închid și dau drumul când găsesc pe autostradă. Gata, am descărcat. E joi dimineață. Am în față un camion, cum am zis că vă arăt, din ăla înalt. Ia uitați cum arată. Double decker. Double decker cu roțile mici. Asta e și mai impresionant. Când te uiți la el, știi? Pare că nu se mai termină. Uite cât îți eu cu cabina mea de mică, de jos. Și uite, avem în față o basculă din aia care e la 4 metri. Uite cum arată. Da, când am văzut eu prima dată, când am venit în Anglia și am văzut așa, chiar nevastă mea m-a întrebat: dar tot să conduci asta așa de mari? Mă uitam la ele, eu știu, o să conduc. Dar nu știam că ele sunt mai înalte. Mergem să încărcăm acum la Renault bord. Avem și descărcarea nu departe, destul de aproape. Așa că vă iau cu mine să vedeți și ziua de joi. Un pic de ploicică, dar nu prea mare. Un pic de nori. 4 februarie. Nu e așa rău. 8 grade. Așa că hai să vedem. Aici la Renault e un fast food. Avem noroc să fie deschis. Ultima dată a fost închis. Dacă avem noroc să fie deschis, avem o mâncare caldă, faină. Un English breakfast. Fasole cu cârnați. Cam asta e viața. Mai trebuie să ajung la Max Burger. Am văzut Max Burger undeva pe lângă Luton. Acolo vreau să ajung. Ia uite cum arată aici, intrăm. Morning! Da, suntem la Renault, avem Big Star, Dacia Big Star hibrid. Asta l-avem aici. 8977. O verificare. Ia uite ce noroc, am parcat camionul exact aici, parcă am știut. Am noroc. Nenea cu mâncarea e aici, e deschis, așa că după ce încarc, sau parte și de o masă caldă, profităm de fiecare dată când putem avea o masă caldă. Asta e Big Star-ul nostru. Acum să vi-l arăt. Se simte, eu știu, nu vreau să zic, dar se simte plastic ieftin, sincer. Aici cotiera e mai bună un pic. Aici pe ușă asta e bun, dar asta e plastic ieftin. Uite. Nu știu de ce. Probabil că ar fi mai scump, are și mai scump. Uite aici. Ăsta e un plastic. Sincer, cele chinezești, ca și interior, ca și feeling, așa, sunt net superioare. Nu ai ce să spui, degeaba. Nu știu, în timp, durabilitate. Dar eu nu mi-aș cumpăra. Eu nu mi-aș cumpăra de asta, sincer.
Pe banii de Duster mi-aș lua o mașină premium second. Tot timpul așa am făcut. Care-i părerea voastră? Ia lăsați-mi în comentarii părerea voastră despre Big Star. Da? Uite. Am pățit o chestie aseară, mi-am pierdut căciula. Mamă, ce... Toată cabina am răscolit-o. Toate hainele. Cum naiba, nu mi-am pierdut niciodată nimic. Și când dimineață era lângă mănuși. Aici, lângă scaun, jos în... Așa ceva, așa m-am bucurat când am văzut-o. Hai, încărcăm 8 mașini avem. 5 Big Star, un Duster și 2 Clio. Nu va evileară și pe alea, că n-are rost. Am echipamentul de ploaie pe mine, de ce nici greu un pic și nu vreau să mă ude. Dacă tot am echipamentul ăsta bun, vi-l recomand. E foarte subțire, am deja 1 an jumate, 2 ani de când îl am, rezistă, n-am nicio treabă. E lejer, o bluză subțire, chiar tricou pe sub dacă nu-i rece afară. Asta peste și e super. Hai să dăm bătaie cu gândul la micul dejun, cu gândul la mâncare. Ia uite și pe asta mică aici. Ia uite și pe asta mică, 7919, verificăm seria tot timpul. Hai să vedem. Asta o punem pe rampa 910 cu spatele. Renault este un pic mai calitativ, nu cu mult. Avem aici pânză. Asta e tot plastic, dar parcă nu e așa ieftin ca ăla. Asta e moale, pânză. Un pic mai. Nu mi-aș lua nici Renault, sincer. Nu mi-aș lua. Îi dăm o pornire. Voi, ce părere aveți? Vă place Renault? V-aș lua? Atâta că e nouă și probabil prețul e mai accesibil. Eu prefer o mașină premium, chiar dacă mai veche. Asta e părerea mea. Și experiența mea de viață până acum, ca să zic așa. Mamă, ce era să se întâmple? Ce era să se întâmple aici? După ce am încărcat tot cu gândul la micul dejun, nenorocitul ăsta a terminat mâncarea, eu știu ce, micul dejun s-a terminat, că pregătește prânzul. Uitați-vă și voi ce bine arată. Am lucrat eu tot cu gândul la mâncare și când să mă duc, nu mai era nimeni acolo, tot închis. Mamă, ce ciudă, mă, vom venea să-i răstorn vitrina lor, da? Nu știu, atâta le organizează, nu le place lucrul unii. M-am mai învârtit pe aici până m-am dus după acte, m-am întors, băi, zic, trebuie să aibă ceva de mâncare. Nu am miros. Și am avut noroc că i-au rămas 2 sandvișuri cu bacon și ciuperci. Erau puse la cald acolo. Right? Thank you. Și altfel nu știu ce făceam. Eu am mâncare la mine, dar numai faptul că eram pregătit să mănânc ceva fain, bacon, chestii. Mă rog, n-a fost chiar micul dejun complet, dar am mers de ora 11:30. Eu încerc o cură de slăbire, așa, chiar dacă nu se vede, să mănânc de 2 ori pe zi. Mănânc, uite, acum și dacă nu am mai mâncat, nu mai mănânc până seara. În ultimul timp am văzut că am început să cresc porțiile de mâncare și se vede
Se vede iar la burtă. Slăbițem frumos. Doar că un pic de neatenție, iară urcăm pe cântar. Iară creștem. Asta e treaba. Avem 100 de kilometri de condus până la descărcare. Deci am descărcat Tesla, da? Aici aproape 10 km. Am venit, am încărcat Renault. Descărcăm și sper să ne dea ceva aproape să mai încărcăm. Probabil sunt mari șanse să-mi dea Land Rover. Sunt mari șanse să-mi dea Land Rover să încarc. Să duc la Southampton și mâine să mă întorc cu ceva în sus spre casă. Am făcut infringement, am depășit vineri, am lucrat prea mult. Am spus eu că am dispatcherul meu nu prea le are cu treaba asta. Un pic dacă nu s-a atent. Mi-a organizat o cursă lungă, n-am avut ce să fac, oricât am tras eu. Și vineri am terminat târziu. Și infringement. Da? Trebuie să fiu mai atent, dar na, câteodată n-am ce face, că dacă o dă lungă până lași acolo, se pierde timp. Acolo alea cu 2-3 descărcări, acolo e păcăleala. Zici că las că repede, dar repede ăla se transformă. A început să plouă, am avut noroc cât am încărcat, n-a plouat. Asta e bine. A, na, și dacă plouă, să nu fie frig. Dacă uite așa, 9 grade, poate să plouă cât vrea. Am pus perelina pe mine și ceau, nu am niciun stres. Deja e joi, a trecut săptămâna. Vouă cum vi s-a părut? Mai un TikTok, mai un live. Ne pregătim pentru seara jocului românesc la Birmingham. Sâmbătă seara la 7. Eu aș vrea să pun sâmbătă vlogul ăsta. Dacă îl vedeți, sunteți din Birmingham, aveți ocazia să mă vedeți, să ne întâlnim. Alina Albu și cu încă o doamnă de la Ruda organizează, ele sunt profesoare și organizează o seară a jocului de păstrare a tradițiilor, șezătoarea cum era înainte, foarte frumos, cu instructori de dans, ne învață un pic pașii, duce instructori din Moldova, din Muntenia, din Ardeal și e fain. Jucăm, socializăm un pic. Eu deja merg a 3-a, 4-a oară. Urmărim pe grupurile de Facebook în Birmingham și când prindem, nu ratăm ocazia. Mai ieșim din casă. Așa că dacă reușesc să editez și să pun vineri seara sau eu știu sâmbătă dimineață vlogul, hai să-l pun mâine seară. Fac tot posibil să-l pun mâine seară. Și atunci voi aveți timp, care îl vedeți și sunteți din zona Birmingham, aveți timp să veniți dacă vreți. Eventual îmi scrieți în comentarii și vă dau link unde vă puteți. E 20 de lire de persoană, dar este și mâncare, gustare, adică chiar se merită și cheltuieli așa cât să se acopere muzica, DJ-ul și sala și nu e ceva pentru profit. Se vine cu toată familia. Eu sper să-l iau și pe Alex, pe băiatul meu, așa a promis că merge. Eu o să fac prezentarea, mă rog, dacă mi-ajunge banner-ul și aia, o să încep pregătirea pentru... O să prezint afacerea de spălat mochete, v-am spus de ea. Sâmbătă asta, să începem așa, să ne facem reclamă, încet, încet. Anul ăsta să atacăm. Bun, hai, la drum, cam asta e treaba. E vreme urâtă, n-am ce să vă arăt, că vă murdărește parprizul. Ne auzim mai târziu. Ia uitați ce frumos se vede. Ce frumos se vede curcubeul în față.
Sper să-l prind și pe cameră, să vi-l arăt și vouă. Da, sunt 8 grade afară, e destul de cald. Pentru 4 februarie. Ia uite. În copilărie, eu așa am crescut. Erau legende. Acolo unde bea curcubeu apă, acolo e comoară. Acolo dacă îl prinzi el unde coboară, să te duci repede și să sapi și găsești. Ani de zile am sperat să prind un curcubeu, să văd de unde bea apă, ca să chiar am crezut. Am crezut multe chestii eu. Conduce obosit. Uite aici o situație enervantă. Noroc că am mai fost și știu aici. Am venit din față, m-am băgat prin pecul ăsta să mă întorc și am undeva loc în față pe stânga. Numai că până eu am stat la coadă aici să pot să ies, a venit tipul ăsta cu camionul și mă blochează acolo ieșirea, nu pot să o fac. Dar și asta cu mașina mea mică din față nu se grăbește deloc. Am blocat tot pecul, să fie sănătoși, n-am ce să fac. Nu cred că pot să ies de ăsta, hai să încercăm. Da? Așa trebuie să ne strecurăm, cum putem, pe unde putem. Da, cred că pot. Cred că pot. Pompa aia din spate, din stânga, am avut emoții cu ea, a scăpat. Am mai distrus eu o pompă la viața mea. Când eram eram taximetrist în Timișoara, măi, într-o iarnă. Și s-a pus o zăpadă așa dintr-o dată, într-o noapte. Stai acolo. Stai acolo. Aveau verde, îmi pare rău. S-a pus o zăpadă într-o noapte și cum am venit după un client în Peco, era și mașina era defectă, sistemul ăla de frânare. Când am atins frână, ea s-a blocat roțele și m-am dus sanie direct în pompe. Aici, uite, blocăm, n-avem soluție decât să blocăm banda asta. Așa se face aici. Hai să dau un pic mai în față. Da, așa se face aici. Blochez frumos banda asta, au încă două benzi pe partea asta dreaptă să circule, să mă ocolească. Așa că nu-i niciun stres, chiar am loc suficient aici. Trebuie să fiu doar atent când trec pe partea dreaptă. Noi avem manetele pe partea stângă, la trotuar. Plouă, asta e, trebuie să ne echipăm. O să iau bluza asta de sub cameră, așa că
Vă deranjez un pic. O să opresc camera. E ora 1 fără 10, deci dacă descarc repede, descarc aici și cred că mai apuc și o încărcare. E o zi productivă azi, cu 2 descărcări și 2 încărcări. Hai că am primit următoarea comandă. Ne întoarcem la Renault înapoi și încărcăm. Pentru un stock on trend pentru mâine. Deci ajung acolo la 3. Am 7 mașini de încărcat, probabil vanuri. Așa că treaba e super. La 2 încărcări și 2 descărcări pe zi suntem plătiți mai bine. De asta mă bucur. Și le termin și în timp, adică nu mă duc nici în 14 ore. 7 mașini se încarcă repede. Asta îmi place la firma asta mult, că am mai mult încarc așa, 7, 8, 7, 8, 9, 7, 8, 9, 10, 11, mai răruți. Nu, că ar fi cine știe ce, dar na, acum iarna nu vrei să stai prea mult afară, știi, vrei cât de repede. De asta e motivul. Dăm bătaie, să vedem mai departe. Ia uitați aici o jucărie frumoasă. Eu tocmai am descărcat Renault-urile astea, nici nu mai vi le arăt. Nici nu mai vă arăt ce am descărcat, uitați ce am găsit aici. MG. I'm here. Ia uite și vorbește. Ce faci, băi? Sorry, but I still didn't get that. Please try again. Oh my gosh. Hai să închidem ușa. Hai să închidem ușa că I'm having trouble understanding. You may press the talk button to try again. nu mă înțelege. E superbă. Ce părere aveți? Uite, cu asta ne confruntăm noi zi de zi. Nu aș vrea să transport din asta, e greu. E foarte joasă. Uite ușa. Să vezi că se închide automat, oare. E foarte joasă și e greu la transport. MG Cyberster. Asta e ceva deosebit. Ce nu vezi toată ziua. Sunt curios oare unde se fabrică. O să caut mai multe informații. Puteți căuta și voi. Să vedem ce preț are. Mă înțeles că e electrică. O electrică de asta mi-ar place și mie. Hai. Eu am descărcat amărâtele astea. Și acum am primit comandă, mergem, e vineri dimineață, mergem să încărcăm pentru luni. Încărcăm Land Rover și parcăm. Salutare! Da, hai că ne-a prins seara. Nu prea e ok, nu prea îmi place când ne prinde seara. Eu îmi place vinerea să termin de vreme, dar s-au întâmplat mai multe chestii. Uite, asta e treaba, asta e viața noastră de șofer. Știi când termini, știi când începi, dar nu știi când termini. Știi când pleci de acasă, nu știi când vii acasă. Cred că nu sunt singurul și sunt setat așa, nu mă deranjează, sunt pregătit pentru orice. Mi s-a rupt, uite, vă arăt bara asta, o vedeți că e nouă, trebuie să apropii un pic. De la vibrații, efectiv, s-a rupt șurubul ăla. Așa că am trebuit să mă luau la garaj, să-mi prindă, n-am pierdut timp. Am și încărcat, da, v-am spus că mi-au dat Land Rover. Uite-le. Ultimele mașini de săptămâna asta. Am încercat să vă arăt. Spuneți-mi dacă vă place genul ăsta de content. Trebuie să-mi fac rost de un băț mai scurt.
Am filmat cu mâna de pe cameră, am camera asta Insta360 și am filmat cu mâna pe ea și se vede mâna câteodată în filmări. Cu bățul așa nu o să se vadă și o să caut să cumpăr, este și băț mai mic, am înțeles. Că nu pot, unde-s firme din astea, nu pot peste tot să scot bățul ăsta mare, mă vede, nu prea le convine și încercăm să nu fim așa vizibili pe cât putem. Să vă arăt un pic mașinuțele astea frumoase, astea sunt ultimele. Le-am mai filmat, eu v-am mai arătat la mine pe canal, le vedeți. Sunt superbe, terminăm săptămâna cu niște mașini de lux frumoase. Și pe lângă asta, numai să verific aici. Aici am făcut eu o daună odată la un microbuz, că l-am lăsat prea jos și a atins, a presat, asta e foarte aproape de roată. Cred că atât-ai. Și mi-a frecat. Și am făcut și o explozie. Toată săptămâna am mers pe pană, dacă vă vine să credeți și nu mi-am dat seama. Hai să vă arăt. Uite aici. Pac. Se vede? Explozia am făcut în talpă. Am văzut eu că, uite, ăsta se udă, se infiltrează apă în el, eu nu-mi dau seama. Ăsta e uscat. Toată săptămâna, când am simțit apă, m-am udat la picior, zic, ce naiba de eu la unul mă ud și la unul nu. Norocul că a fost tubelez, n-am avut cameră, aveam cameră, făcea o explozie, dar așa s-a lăsat numai și nu, de-aia nu m-a aruncat, n-am simțit. Am terminat o săptămână de muncă, e ora 4:30, vineri, în jumătate de oră sunt acasă. Asta e munca pe transportor, ați avut ocazia să vedeți toată săptămâna, câte mașini. N-a fost o săptămână super ocupată. Dacă ne bagă, de exemplu, avem un contract, avem jos Tesla și să mă bage să car numai Range-uri să duc jos și Tesla înapoi, atunci am 2 încărcări, 2 descărcări pe zi. Zi după zi e un pic mai aglomerat. E și mai bine și la bani, bineînțeles. Dar ne rotesc. Acum văd că m-a pus în carc pentru luni. Probabil că săptămâna viitoare să fiu la Jaguar. Și atunci aducem Tesla, aducem BYD-uri de jos. Mai aducem Ford-uri. Ford-uri nu-mi place. La Ford mă pune să leg fiecare mașină cu 4 chingi. Urăsc. Dacă vă uitați aici, asta are numai 2 în față, da? 2 chingi și 2 cale, da? În spate n-are. Asta la fel are. 2 chingi și 2 cale. Aia la fel. Și aia de jos. La Ford mă pune efectiv pe fiecare mașină să fie 4 chingi. Și mă enervează. Că pierd timp. Aici în față mă urc pe sus. E ciudat. Da, asta e. Prefer să evit dacă pot. Da. Mă bucur când nu mă trimite la Ford, să spun așa. În rest, joburile nu... Pare greu poate din exterior. Nu v-am mai arătat încărcat, descărcat. Am alte vloguri, dacă vreți să vedeți, uitați-vă. O să mai vă arăt când se face vremea bună, să pot să prind camera, să fiu mai relaxat. Acum tot timpul am dat să fie în grabă, să nu mă prinde ploaia sau asta. Pare greu când te uiți de afară, dar să știi că odată ce faci asta mereu și poziția unde le încarci, nu vreau să zic că poți cu ochii închiși, dar e lejer, nu... Mie mi-a plăcut, am avut o săptămână relaxantă, îmi place așa că și filmez, parcă nu sunt singur. Urmează acum mâine la seara jocului românesc, o să urmeze un vlog de tradiție aici, cum le ținem în Anglia, cum păstrăm tradițiile, cu voie bună. Mâine lansăm, o să vedeți că lansez și firma. Trebuie astăzi să-mi ajungă bannerul, sper că mi-a ajuns. Începem deja publicitatea la firma de curățenie. Dacă nu știți, vedeți pe canal că am vloguri. Încep o firmă de curățenie din martie și mâine deja fac lansarea, fac reclamă, promovare în cadrul sărbătorii. O să fie un vlog cu de toate. Dați-mi un subscribe dacă vreți să vedeți în continuare cum e viața unui om simplu, clasa muncitoare în Anglia. Hai, nu mai vă țin că plec și eu spre casă.
Sper că v-a plăcut genul ăsta de vloguri. Dacă vă place, scrieți-mi și mai fac. Seară faină!